Reviste deschideți Biblia în Luca capitolul 5, versetul 1 până la versetul 11. În pagina în Biblie 992, Luca capitolul 5, versetul 1 până la versetul 11. Pe când se afla lângă lacul Genezaret și îl îmbulzeau norodul ca să audă cuvântul lui Dumnezeu, Iisus a văzut două corăbii la marginea lacului, pescarii ieșiseră din ele să spele mrejile. S-a suit într-una din aceste corăbii care era lui Simon și l-a rugat să o depărteze puțin de la țărm. Apoi a șezut jos și învăța pe noroade din corabie. Când a încetat să vorbească, zis lui Simon, depărtează-o la dâng și aruncă-ți mrejile pentru pescuire. Drept răspuns, Simon i-a zis, învățătorule, toată noaptea ne-am trudit și n-am prins nimic, dar la cuvântul tău voi arunca mrejile. După ce le-au aruncat, au prins o așa mare mulțime de pești că începeau să li se rupă mrejile. Au făcut semn tovarășilor lor, care erau în cealaltă corabie, să vină să le ajute. Aceia au venit și au umplut amândouă corăbile, așa că au început să se afunde corăbile. Când a văzut Simon Petru lucrul acesta, s-a aruncat la genunchii lui Iisus și a zis, Doamne, pleacă de la mine că sunt un om păcătos. Fiindcă l-a apucase spaima pe el și pe toți cei ce erau cu el din pricina pescuirii pe care o făcuseră, tot așa și pe Iacov și pe Ioan, fiul lui Zebedei, tovarășul lui Simon. Atunci Iisus a zis lui Simon, nu te teme, de acum încolo vei fi pescar de oameni. Ei au scos corăbile la mal, au lăsat totul și au mers după el. Amin. Dați-mi voie acum să rostesc rugăciune cu voce tare, ca Domnul să continue să ne vorbească fiecăruia. Amin. Doamne, vreau să-ți mulțumesc pentru dimineața aceasta în care ți-ai unit binecuvântările în dreptul nostru a fiecăruia și vreau să-ți mulțumesc, Doamne, că de dimineață ne-ai binecuvântat. Vreau să-ți mulțumesc că de dimineață ne-ai vorbit și, Doamne, te rugăm acum să continui să ne vorbești fiecăruia dintre noi. Îți mulțumesc că ne-ai vorbit și în rugăciune, ne-ai vorbit prin cântare, ne-ai vorbit prin tot ce a fost aici și, Doamne, te rog să ne ierți dacă n-am reușit să ne acordăm cu vocea Ta, încât să ascultăm vocea Ta. De aceea, Doamne, te rog să mă curățești pe mine, să mă sfințești și să mă pregătești ca cuvântul Tău să fie viu și lăcător pentru fiecare dintre noi. Îți mulțumesc pentru toți cei care sunt prezenți în locul acesta, binecuvintează-i Tu, răsplătește-le, Doamne, și te rog, ajută-ne să mergem cel puțin cu gândul schimbării acasă, dacă nu transformați de Tine în seara asta. Îți mulțumesc, Doamne, că Tu ești Dumnezeul care poți, ești Dumnezeul care vrei și ești Dumnezeul aici pentru noi, ca să ne faci bine fiecăruia dintre noi. Amin. Vă invit să vă reașezați. Aș vrea în minutele care ne-au rămas să privim la câteva lucruri foarte simple, practice pentru noi în seara aceasta din textul acesta. De aceea vă rog să lăsați și Biblia deschisă și inima deschisă și pixul deschis sau carnețelul deschis, că aș vrea să învățăm câteva lucruri încât să mergem aici, din locul acesta schimbat și atinși de prezența lui Dumnezeu. Ce înseamnă pentru Dumnezeu eșecul tău? Ce înseamnă pentru Dumnezeu eșecul nostru, eșecul meu? Ce înseamnă pentru Dumnezeu? Pentru foarte mulți dintre noi, eșecul este cel mai dur dascăl. Eșecul e groapa sau modul în care Dumnezeu ne atrage atenția, că altfel poate nu merge cu noi. Eșecul e modul în care noi reaprinde Dumnezeu în viața noastră și noi revenim, dacă vreți, la viață. Sau pentru unii dintre noi, eșecul este un topogan spre faliment. Eșecul e folosit de Domnul, eșecul e controlat de Iisus Hristos și atunci când suntem în Hristos, când suntem ai Lui, să știți că El administrează și eșecul, dar și succesul din viața noastră și e bătălia aceasta, sună comercial acum eșec și succes, dar să vedeți ce înseamnă cu adevărat pentru un creștin adevăratul succes, nu-i doar o barcă umplută cu pește, nu-i doar o problemă rezolvată, nu-i doar încă o dată Iisus m-a ajutat cu ceva și bine să-L ții pe Iisus pe lângă tine că îți rezolvă problemele și o să vedeți că adevărata bucurie, adevăratul succes al nostru nu are de-a face cu barca noastră, ci are de-a face cu noi, cu purtarea lui Hristos în fiecare zi. Oamenii aceștia au ieșit la pescuit. Ca și pescar, ce să facă? Să predice, nu? Au mers să pescuiască pescari, asta trebuia să facă. N-au mers de hobby, au trăit din asta. Dacă pescuiau nimic, aveau nimic. Și oamenii aceștia au mers cu dorința să prindă în pește ziua aceea. Au mers cu dorința să aducă ceva pește acasă.
Interesant e că lecția de viață pe care Dumnezeu le-o predă, Iisus Hristos le-o predă, le-o predă în specialitatea lor, acolo unde erau ei la ei acasă. Adică a venit Iisus Hristos și le-a predat o lecție de pescuit chiar pescarilor. Asta se întâmplă și cu noi, să știți, atunci când ne dăm un pic mai rotuns, că noi, la noi, ăsta e domeniul meu, aici mă descurc eu, vine Dumnezeu și îți dă o lecție, dar nu de moment, ci de viață, ca să nu uiți toată viața. Și exact în momentele acestea Dumnezeu ne predă o lecție și astea sunt cele mai usturătoare, dar astea sunt cele mai benefice pentru noi, ca niciodată să nu încercăm să ne ridicăm mai mult decât ar trebui să ne ridicăm noi. Și aș vrea să privim la textul acesta, să învățăm 5 lucruri foarte simple, practice pentru noi. Ce face Domnul, ce face Dumnezeu cu eșecul vieții noastre? În primul rând, Dumnezeu știe că noi suntem un eșec. Dumnezeu știe când noi suntem în groapă, Dumnezeu cunoaște situația în care suntem. Și aș vrea să citim textul acesta așa, încă o dată, pe puncte, ca să vedeți că am luat ideile din textul ăsta acum, nu? Că de asta am citit textul acesta. Versetul 1 și până la versetul 3. Pe când se afla lângă lacul Genezaret și îl îmbulzeau norodul ca să audă cuvântul lui Dumnezeu, Iisus a văzut două corăbii la marginea lacului, pescarii ieșiseră din ele să spele mrejile. Făceau lucrul acesta de fiecare dată, miroseau mrejile, trebuiau curățite, ca poate pescuirea următoare să fie mai bună. Aveau poate cel mai bun material, cele mai bune mreji, poate cel mai bun loc de pescuit, dar de fiecare dată trebuia să curățească mreaja aceasta, ca în gândul lor să prindă din ce în ce mai mulți pești. Versetul 3, s-a suit într-una din aceste corăbii care era lui Simon și l-a rugat să o depărteze puțin de la țărm, apoi a șezut jos și învăța noroadele din corabie. Iisus cunoaște eșecul nostru, Iisus cunoaște falimentul vieții noastre, Iisus ne surprinde exact în contextul eșecurilor noastre. Atunci când nu prinzi nimic, se întâmplă să nu prinzi nimic. Acum, să știți povești pescărești, când într-o cutie de conservă ai prins un rechin și tot fel de minuni de genul ăsta. Am auzit multe povești pescărești, dar de foarte multe ori și pescarii nu prind nimic. Mi-aduc aminte, eu am crescut într-un sat, așa, cu un râu pe acolo, pe lângă el, și mai mergeam la pescuit. Mă făcea mai mult că mergeam la pescuit. Bâta de alun, o leacă de acolo, nylon, mai luam mami din piață, deci ce era așa, mai ușor, eram eu meseriaș în asta. Și când mergeam la pescuit, mergeam cu bâta să mă vadă toată lumea, domnule. Deci eu mă duc la pescuit, toată lumea să pregătească cratițele că vine băiatul cu pește. Dau mai ieftin astăzi, nu? La promoție. Ei, problema e că de cele mai multe ori nu prindeam nimic. Numai mâțele se mai bucurau de niște peștiuți, de noi mici. Ei, dar când nu prindeam, lăsam bâta de alun acolo, într-o tufă, și veneam fluierând acasă. Mă întrebam, unde ai fost? M-am plimbat, zic, nu m-am plimbat. Cum să zici că ai mers la pescuit și n-ai prins nimic, nu? Tragedia din textul acesta pentru ei, nu că n-au prins nimic, tragedia e că au fost văzuți că n-au prins nimic. Iisus îi urmărește parcă și spuneam că El cunoaște situația în care noi suntem un eșec, pentru că dacă o să urmăriți acasă în Matei capitolul 4, în Ioan capitolul 1, veți vedea că oamenii aceștia au mai fost odată chemați de Iisus să vină după El, dar nu știu ce s-a întâmplat, că pe drumul ăsta de la corabie până la Iisus au rătăcit undeva și Domnul îi prinde din nou la pește. Și Domnul îi prinde din nou la stadiul acela inițial, dacă vreți, în poziția aceea de copil, și spune, dar nu te-am chemat eu la altceva, nu te-am pregătit pentru altceva, și totuși noi ne întoarcem acolo, ei s-au întors, ne întoarcem și noi la aprinde pește din nou, când Dumnezeu te-a chemat să faci altceva și Dumnezeu te-a chemat să fii pescar de oameni. N-a fost prima dată și nici ultima oară în textul acesta când au ales ei peștele decât să asculte de Domnul. În Ioan capitolul 21 veți vedea că Domnul accentuează mai mult și le spune copilașilor, le spune frumos, drăguț, îi complimentează și spune copilașilor, dați-mi ceva, duceți ceva din ce ați prins voi, dacă ați prins ceva, fără mine, dacă ați prins ceva. Cam asta face Domnul cu noi. Noi încercăm să ne descurcăm singuri și apoi te întreabă Domnul după câteva săptămâni, câțiva ani, câteva momente de genul ăsta, de rebeliune, de independența noastră. Nu, acum ce ai câștigat? Hai să facem un mini bilanț. Ce ai câștigat dacă n-ai ascultat de mine? Problema acestui faliment, dragii mei, nu era doar că au venit cu barca goală. Problema bărcii goale e că oamenii aceștia au trăit într-o neascultare și neascultarea aduce după ea, ca și consecință, aduce o barcă goală. Oamenii aceștia n-au ascultat și aici a fost tragedia, dacă vreți, a unui Dumnezeu care te cunoaște în eșec, dar te cunoaște în neascultarea eșecului tău.
Atunci când Agar pleacă de acasă, pleacă altfel decât ar fi trebuit să plece de acasă, din casa prietenului lui Dumnezeu. Uite că se întâmplă. S-a întâmplat atunci, se întâmplă și astăzi, să merge în anumite case și să plece altfel din casa aceea, când trebuie să nu. Și pleacă Agar forțată, vorbită de rău, pleacă din casa lui Avram. Dar se face o mărturisire atunci când coboară Îngerul lui Dumnezeu în dreptul ei și spune, El este El Roi, Dumnezeul care mă vede. Ce vreau să spun aici, nu doar Dumnezeu care merge și cere iertare, Doamne, am păcătuit încă o dată astăzi, ci Dumnezeu care te vede și atunci când ai păcătuit. Dragii mei, aș vrea să fim responsabili ca și oamenii lui Dumnezeu, ca și creștini astăzi, că Dumnezeu este El Roi, un Dumnezeu care ne vede. Nu vede ce arătăm noi, ci ne vede, e mare diferență. Nu vede ce prezentăm noi, ci ne cunoaște întreaga noastră viață. În ultima, dacă vreți, ultima perioadă a Domnului Iisus Hristos în curtea Marelui Preot, face Domnul ceva inexplicabil pentru oamenii din jur, de explicabil pentru unul singur, pentru Petru. Domnul îl caută pe Petru cu privirea. Și au fost momentele acelea în viața mea, în viața dumneavoastră, în viața lor, au fost doar două perechi de ochi în tot universul. N-a mai contat nimeni atunci decât privirea Domnului care spune Biblia l-a căutat și l-a privit țintă pe Petru și Petru s-a uitat la Domnul și atunci a fost momentul în care a știut că a fost radiografiat, a fost, dacă vreți, momentul în care Petru a zis, da, m-a văzut. Dragii mei, aș vrea să învățăm din momentul acesta că Dumnezeu cunoaște pe unde aruncăm noi unzițe toată noaptea. De unde singuri. Tragedia textului de aici, spuneam, e că pescuim o noapte întreagă singur și nu prinzi nimic. Și pescuiești o singură dată și mergi o singură dată la cuvântul lui și se schimbă totul. Știți de ce? Știți ce schimbă până la urmă totul? Prezența lui Dumnezeu. Dragii mei, prezența lui Dumnezeu schimbă. E aceeași mreajă, aceeași mare, aceeași barcă, aceeași pescar, lup de mare, experimentați, specialiști. Dar diferența o face întotdeauna prezența lui Dumnezeu. Mă rog ca Dumnezeu să ne ajute mai mult să ne dorim prezența lui decât să ne umple bărcile. Să ne dorim cu disperare, dar dragii mei, să ne dorim cu disperare prezența lui. Nu doar să ne umple frigiderul, nu doar să ne mai rezolve odată un examen, o problemă, ci să ne dorim ca prezența lui să fie nelipsită de la noi din casă și niciodată Dumnezeu să nu fie vizitator în casa noastră, ci să fie stăpân în casa noastră, în viața noastră, în vorbirea noastră, în trăirea noastră, în tot ce facem în fiecare zi. Provocarea pentru noi e să stăm în ascultare de Dumnezeu. Provocarea e să stăm în ascultare în ceea ce Dumnezeu ne-a chemat să facem în direcția, nu ce confortabil pentru noi, nu ce convenabil pentru noi, nu ce ne întoarcem la ceea ce știm noi să facem mai bine. Atunci când Dumnezeu te pune pe drumul ăsta a credinței, când Dumnezeu te cheamă să trăiești prin credință, nu neapărat prin vedere, e mult mai comod, mult mai ușor și mult mai fain astăzi să mergi să faci ce știi foarte bine să faci, așa-i? Să mergi înapoi, faci 2-3 pași înapoi, aici mă simt eu la mine acasă. Ei, Dumnezeu te scoate din confortul ăsta și dacă nu vrei tu, te forțează El un pic să ieși și dacă n-ați prins ideea, aduceți-vă aminte de furtuna care se stârnește pe mare ca să-i scoată Domnul din confortul lor. Domnul ne-a trimis dincolo. Cu siguranță noi vom ajunge acolo. Ei, dar pe drumul ăsta se întâmplă ceva. Pe drumul ăsta vedem măreția lui Dumnezeu. Știți ce spun oamenii aceștia după ce și vântul se potolește și marea se potolește și totul se așează și totul se liniștește. Spune, cine este acesta? Și vorbind de niște ucenici, vorbind de niște oameni care au trăit, au mâncat cu Domnul, au fost cu El în fiecare zi. Și dintr-o dată spune, cine este acesta de ascultă de El și marea și vântul și natura și totul? Vreau să vă spun că mi-aș dori în inima mea să am dorința aceasta să spun, cine este Dumnezeu în fiecare zi? Să-mi doresc să-L cunosc mai mult. Să-L doresc să-L cunosc mai mult. Nu doar ce dă El mie, ce îmi dă mie. Și să-L cunosc pe El și puterea învierii Lui, spune Pavel. Asta e dorința inimii mele, pentru că Dumnezeu, Iisus Hristos, nu doar cunoaște secul nostru, ci în al doilea rând, Iisus Hristos crește credința noastră în mijlocul eșecului, credința noastră în El, versetul 4 până la versetul 7, când a început să vorbească, a zis, când a încetat să vorbească, a zis lui Simon, depărtează-l adânc și aruncă-ți mrejile pentru pescuire. Drept răspuns, Simon i-a zis, între învățătorile, toată noaptea ne-am trudit și n-am prins nimic, dar la cuvântul tău voi arunca mrejile. După ce le-au aruncat,
Au prins o așa mare mulțime de pești că începeau să le se rupă mrejile. Au făcut semn tovarășilor lor care erau în cealaltă corabie să vină să le ajute. Aceia au venit și au umplut amândouă corabiile, așa că au început să se afunde în corabiile. Dragii mei, binecuvântarea nu-i doar pentru noi. Omul acesta, Petru, și aici e diferența dintre întâmplare și minunea lui Dumnezeu. Întâmplarea e doar pentru tine, ți s-a întâmplat ceva, zicem noi când i s-a întâmplat. Dar când ești copleșit de minunea lui Dumnezeu, se întâmplă un lucru fantastic, dai și celul ai, paharul e plin de dă peste. Dacă vă aduceți aminte, în 2 Împărați, capitolul 4, e o femeie văduvă cu doi copii acasă, Obadia, soțul ei, prorocul lui Dumnezeu, moare și rămâne cu o datorie acasă. Și au venit cel care a dat banii să ia copiii robi. Și femeia merge la Elisei și spune, ce să fac? Uite, am o problemă. Și spune, ia un de lemnul de acasă și toarnă tot ce-i gol în casa ta. Ascultați-mă ce vă spun în seara asta. Caută vasele goale, du-te la toți vecinii tăi, caută și adu acasă vase goale. N-adu vase pline, n-adu informații de la alții. Tu adu-le goale acasă. Dragii mei, Dumnezeu ne va umple viața dacă ne golim de noi. Și Dumnezeu ne va umple în măsura în care noi ne golim, în măsura în care noi renunțăm la ifosele noastre, în care noi renunțăm la tot ce suntem noi, plin de noi. Să știți că când suntem plini de noi, nici Dumnezeu nu mai are loc în noi. Ați vorbesc cu versuri acum, nu? Nu, nici Dumnezeu nu mai... suntem prea plini uneori, prea plini. Toate vasele au fost umplute în ziua aia. Și la sfârșit mama îi spune copilului, mai este vreun vas? Că unde le mai este? Scutați-mă ce vă spun. Dumnezeu poate să ne binecuvinteze mai mult decât ne putem noi imagina. Că unde lemn este, ambele corăbii, ambele bărci au fost pline. Dacă erau încă 100, sper convins că toate 100 erau pline în ziua aia. Dumnezeu vrea să crească credința în noi. Iisus îi cere în procesul ăsta credinței, îi cere lui Petru, îi spune, vreau corabia ta. De fapt, vreau să mă experimentez. Fiți foarte atenți la text. Veți vedea că la început Petru îi spune Domnului învățătorule și mai târziu îi spune Doamne. Petru, eu vreau să fiu domn peste posesiunile tale. Eu vreau să fiu domn peste mâinile tale, peste vorbirea ta, peste urechile tale, peste picioare, mașină, peste casă, peste tot ce ai. Eu vreau să fiu domn peste toate posesiunile tale. Dragii mei, nu-i sale noastre, stale lui. Dragii mei, vă spun cu toată responsabilitatea, nu sale noastre, sunt ale lui. Și bine ar fi să nu ne dăm noi stăpân pe ce este el stăpân. Domn peste posesiuni, nu doar peste posesiuni, nu doar corabia ta o vreau, Petru, ci vreau să mai rămâi și după program, după ce a terminat Domnul predica. Petru a zis, mă duc rapid acasă, mă duc îndreapt și a făcut programul și a zis, Petru, eu vreau să fiu domn și peste prioritățile tale. Acum mai stai un pic, că mai am ceva de lucru cu tine. Interesant e că programul meu poate niciodată nu-i cu și programul lui. Dar dacă vrei să fii binecuvântat și dacă vrei să fii atins de el, fii interesat mai mult de programul lui decât de a tău. Domn peste priorități. Noi toți spunem că iubim pe Hristos și că credem în El și bine să zicem asta, îi dă bine, nu? Și poate nu îi dăm nici atâta în fiecare zi, în timpul nostru. Mă gândesc că e mai ușor să dai 50 de lei, să pui acolo, decât să dai 2 ore din timpul tău, așa e? E mai ușor să ne spălăm pe mâini ca și Pilat prin o dărnicie și apreciez dărniciile fraților întotdeauna. Dar dincolo de dărnicie, importantă și inima, oameni buni. Nu doar banii noștri, nu doar ne-am spălat, am dat acolo un ban și noi, ci hai să dăm un timp, hai să dăm un telefon, hai să dăm o oră, cât e o oră? Cât e o oră să-i dai fraților? Domn nu doar peste posesiuni, nu doar peste priorități, ci Domn peste priceperea ta. Examenul smereniei lui Petru. Spune Domnul, acum Petru, ia corabia și du-te în adânc. Interesant în textul acesta e că Domnul când se referă la oameni, spune du corabia un pic lângă țărm, nu foarte departe de țărm, dar când se referă la ucenici, ziceți, duceți corabia în adânc. Știți de ce? Pentru că Dumnezeu are așteptări de la tine, ascultă-mă ce spun. Dumnezeu are așteptări de la tine după că tu ești ucenic.
Tu ți-ai rost papucii 20 de ani la biserică. De la tine Dumnezeu are pretenții. De la mine Dumnezeu are pretenții. De la noi Dumnezeu are pretenții. Atunci când vorbește lumii care nu-L cunoștea pe Dumnezeu, spune, nu departe, să fie aici aproape corabia, să mă audă toată lumea. Dar când vorbim de ucenici, vreau lucruri adânci, vreau lucruri care ar trebui să le pădăm odată cei copilăresc și să trăim și să creștem, ceea ce una din dorințele pe care Domnul le are în 2 Petru, capitolul 3, dacă nu mă înșel, spune să creștem. Una din dorințele pe care Domnul le are pentru noi, să creștem, dragii mei. Nu rămânem tot la învățăturile începătoare, tot acolo suntem. Nu, să creștem. Să creștem pentru El, să creștem în credință, să creștem pentru gloria Lui. Domn peste posesiuni, domn peste priorități, dar domn și peste priceperea mea ca om, care nu înțeleg de ce. Vă dați seama, e Petru pescar, sunt pescari acolo și vine un tâmplar și le dă sfaturi pescarilor. Fugi mă de aici, ce știi tu despre pești, ce știi tu despre pescuit? Poate când ai fost mic, ai mai pescuit cu Iosif, ai mai ieșit și tu, dar noi suntem meseriași, noi suntem lup de mare, noi suntem tari, noi asta facem în fiecare zi, trăim din asta. Bine, s-a întâmplat atunci, se întâmplă și astăzi, sunt anumite domenii în care noi toți știm, de gen medicină, nu? Toată lumea știe medicină. E o poezie frumoasă, Vara la țară, zicea că acolo când are treabă, orice babă e medic comunal. Deci asta toți. Mei la doctor și zice, nu, mei la fratele păstor Adi Țapo și îi spune, domnule, 5 pastile, zicem, 5 pastile, da? Când ești secretară, zice, domnule, 5 pastile, 4, asistenta, 2, n-are rost 5. Bun, ajunge în mașină, nevasta zice, cum să bei 4? 3, domnule, facem economii. Când ajunge acasă, dintr-o dată zice, mamă ta, nu 3, ce 3? Eu am băut 2, la mine s-o trecut cu 2, 2. Te întâlnești cu taică-tul, la mine o trecut cu indiferență. Nu, cu indiferență, domnule. Și atunci putem noi scrie toată ziua, că hereanul în spirit e mai bun decât orice, vă spun eu. Sau bezi, nu știu ce, miere cu combinații, poate să prescrie topuri de hârtie. Toți ne pricepem, în domenii, m-am dat un exemplu numai, că mi-am permis. Dar să atâtea, domnule, mai ales la apoi mecanică, nu mai vorbesc acolo. Mai ales la surori, să știți când povestesc despre garnitură de chiuloasă, atunci te apucă rău. E faină treaba. Toată lucrarea aceasta în care Domnul Iisus Hristos intră în procesul lui Petru e animată, dacă vreți, de o expresie din textul acesta care spune în felul următor, Petru, dar la cuvântul tău, și aici e frumusețe, dar la cuvântul tău, dincolo de mintea mea, dincolo de tot ce am gândit eu, dar la cuvântul tău mai arunc. Dacă observați în text versetul 1, Biblia spune că oamenii l-au îmbulzit pe Domnul nu pentru minuni, ci pentru a asculta cuvântul. Oamenii au venit în primă fază să asculte cuvântul și culmea și îmbulzeau pe Domnul să asculte cuvântul, pentru că întotdeauna prioritar e cuvântul și după aia e minunea. Amin? Mulțumesc, Daminu puternic. Amin? Amin? Credeți asta? Mă bucur. În prima dată e cuvântul și după aia, dacă mai e minunea, bine, dacă nu, aia e cea mai mare minune, cuvântul, să știți. Faptul că putem citi astăzi, faptul că avem ce să citim și avem libertatea să citim, e cea mai mare minune. Iisus nu doar crește credința în inima lui Petru prin eșec. În al treilea rând, Iisus schimbă eșecul lui într-un succes, dacă vreți. Versetul 8, versetul 9. Când a văzut Simon Petru lucrul acesta, s-a aruncat la genunchii lui Iisus și a zis, Doamne, pleacă de la mine că sunt un om păcătos. Acum, exact invers. Oamenii care se simt păcătos, numai tot ce o zic, hai, Doamne, hai, nu? Ăsta a fost cu bun simț, Doamne, pleacă de la mine, că sunt un om păcătos. Fiindcă l-a apucase spaima pe el și pe toți cei ce erau cu el din pricina pescuirii pe care o făcuseră. Iisus poate scoate un câștig, să știți, și din eșecurile noastre. Biblia spune că i-a apucat spaima, frumoasă expresie. I-a apucat spaima. I-a apucat spaima când vezi minunea lui Dumnezeu. Interesant e că azi când nu mai ne înspăimântă nimic și parcă nu ne mai face nimic să tremurăm înaintea lui Dumnezeu. Tremurăm când suntem bolnavi, tremurăm când suntem în groapă, atunci tremurăm și noi și tot Ierusalimul să tulbură împreună cu noi. Dar n-ar fi frumos să tremurăm în fiecare zi în prezența Lui? Să-i spui ca și sutașul roman, am un rob acasă. Dar nu sunt vrednic să intre sub acoperământul meu. Zi doar un cuvânt și suficient. Îl vezi pe Petru care vine și spune, Doamne, pleacă de la mine. Vă dați seama
Cum să-l alungi pe Domnul că ți-a umplut barca? Mă, Petru, deschideți chioșc la colț de stradă, 3 la 10 lei, vinzi. El înmulțește, tu vinzi. Facem un business, te faci milionar într-un an. Cum să-l alungi? Cum să... Că avem mâine nevoie din nou, nu? Avem mâine din nou nevoie să ne umple stomacul. Avem mâine din nou nevoie să ne umple în coșurile cu fărmituri. Și mâine avem nevoie să ne vindece. Și mâine avem nevoie. Și mâine avem nevoie. Cum să-l alungi? Dar omul ăsta, Petru, și aici e adevăratul succes, dragii mei. Omul ăsta știe două lucruri și aș vrea să subliniez lucrurile acestea. Omul acesta îi spune Domnului: Doamne, și îi spune: Tu ești Dumnezeu. Eu am toată noaptea întrudit. Eu toată noaptea am aruncat mreaja și n-am prins nimic. Și am o mână bună, poate cel mai bun pescar de aici. Îți chemat să predau cursuri pe Mediterană, să-i învăț păștii cum să pescuiască. Și ai venit tu la un singur cuvânt al tău. Dacă toată noaptea peștii au fugit de mreaja mea, la un singur cuvânt al tău, prezența ta a dus toți peștii în corabia mea, în mreaja mea. Și tot ce am crezut eu, că trebuie să spăl, dintr-o dată să spălăm... Asta se întâmplă când faci fără Domnul, speli doar, nu ai niciun succes. Dar când e Domnul cu tine, ți se rupe viața de binecuvântări, dacă îmi permiteți expresia asta. Și omul acesta ia și dă tuturor, ia și pe ceilalți, nu doar pentru el. Pentru că adevăratul succes pentru Petru, adevăratul succes pentru noi, e să știi cine s-a urcat în barca ta. Dragii mei, nu că ți-a umplut barca, ascultă-mă ce spun, sunt atâția care îți umple pe bărci toată ziua. Dar va trebui să știi mai mult ca niciodată cine e cel care ți-a intrat în casă. Cine se spui că El e Dumnezeu. El, cine e cel care ți-a urcat în barcă. Și în al doilea rând, nu doar să știi cine e El, să știi cine ești tu. Și ce a zis Petru? A zis: pleacă că sunt un om păcătos. Dragii mei, aici suntem cei mai câștigați, cei mai mari oameni de succes. Dacă știm cine e Dumnezeu și cine suntem noi. Că de umplut de bărci, asta nu mai contează. Pentru că omul ăsta, în versetul 11, spune Biblia că a lăsat nu bărci goale, ci a lăsat bărci pline și a mers după Iisus. Pentru că și-a dat seama cine e El și și-a dat seama cine e Dumnezeu. Aici e mare diferență între ce știe Dumnezeu și ce știm noi. Aici e mare diferență între ce pot eu și ce poate El. Cât las pe El și cât mă zdrobesc eu, încât El să fie cu adevărat glorificat. Iisus Hristos folosește eșecul nostru pentru a câștiga o imagine corectă în inima noastră, în viața noastră. Aici e testul final. Cât câștigi după binecuvântarea lui Dumnezeu? Câți bani am putea să facem, nu? Sau cât am putea să-L cunoaștem pe Dumnezeu mai mult? Și la Timișoara se întâmplă, poate se întâmplă și aici. Chem oameni la atâtea lucrări și hai să mergem, hai să facem, hai să dregem, hai să... Totul parcă se rezumă, nu? Eu cu ce rămân la urmă? N-ați vrea să facem ceva și pentru Domnul? N-ați vrea să mergem și pentru Domnul? Dincolo de cât câștigăm dacă mergem? Dacă facem? Dacă spunem? Dacă ajutăm? Dar pentru Domnul mai facem până la urmă ceva? Adică, dincolo de niște nenorociți de pești, vedem ceva dincolo? Adică pentru Domnul mai rămâne ceva? Mai pui ceva în plus acolo la zeciuială? Mai faci ceva din timp în plus pentru Dumnezeu? Să știți că puținul ăsta face diferența, mă, dragii mei. Încă puțin. Și ăsta, puținul ăsta face diferența. În al patrulea rând, Iisus Hristos, în eșec, subliniază chemarea Lui pentru Petru. Și spune versetul 10, tot așa și pe Iacov și pe Ioan, fiul lui Zebedei, tovarășii lui Simon. Și acum se ocupă de Petru și spune: atunci Iisus a zis lui Simon: nu te teme, de acum încolo vei fi pescar de oameni. El în mijlocul eșecului lui, în mijlocul, dacă vreți, succesului lui Petru acum, el îi atrage atenția lui Petru și tu să nu uiți de chemarea pe care ți-am făcut-o eu. Eu n-am venit doar să-ți umplu barca și vă spun cu toată responsabilitatea, Dumnezeu nu a venit numai să ne rezolve probleme financiare. Dumnezeu a venit să ne rezolve problema spirituală. Nu doar banii ăștia nenorociți să ne umple buzunarele și după aceea să nu mai venim pe la biserică. Și Dumnezeu a venit să ne rezolve problema pe care nimeni din lumea asta nu poate rezolva.
Uitați-vă ce a făcut Domnul, dacă o să fiți curioși, veți vedea în capitolul 4, de la 31 până la versetul 44, ce a făcut Domnul noaptea în care Petru, chemat să fie pescar de om, a pescuit la pește în fiecare secundă, fiecare minut. Ce a făcut Domnul? Până noaptea târziu i-au adus oameni bolnavi și spune Biblia că a stat până târziu și i-a vindecat, că nu i-a putut să-i lase, nu i-a putut să-i lase să meargă cum a venit. Frumoasă imaginea aceasta, să mergi la cineva să pui parchet și să spune, Doamne, mâine vine mobila. Nu, Doamne, i-am zis că stau până la 6. Suni pe nevasta și spui, stau până când trebuie să termin. Că nu poți să lași, nu? Că nu poți să lași. Putem să lăsăm ușor sau nu putem să lăsăm? Nu? Haideți să facem plusul ăsta în inima noastră, în viața noastră. Să nu poți să lași. Spăla mașina, frate, acum am făcut, nu știu ce am făcut. Să nu poți să lași. Să nu poți să lași omul în drum. Să nu poți să lași omul să nu-l ajuți. Să nu poți să lași omul acolo unde îi, să-ți pese. Pentru că dincolo, dragii mei, de faima noastră că suntem creștini, va trebui să se vadă asta. Să se vadă în inima mea, în viața noastră și vecinii să vadă asta. Și să simtă asta, să se simtă că suntem acolo. Iisus Hristos, în eșec, subliniază chemarea Lui. În noaptea asta, Iisus stă și dimineața, spune Biblia, se trezește dis de dimineață. Sunt două cuvinte pe care vreau să le subliniez. Biblia spune că era singur într-un loc pustiu. De partea cealaltă, Petru era înconjurat de oameni, că s-a numit de activități care atrag oameni, anumite care nu atrag oameni. Și Domnul de vreo două ori, cred că în Biblie, a mers cu ucenicii la rugăciune, în rest a mers tot singur. Ai nevoie să știți că acolo, în singurătatea aceea, în pustiul acela, de acolo îți vine puterea ca să poți să stai în picioare înaintea oamenilor. Ca să ai ce să dai oamenilor apoi. Ca să ai ce să spui oamenilor din partea lui Dumnezeu. Secretul puterii vine de aici. Iisus, dacă vrei, se încăpățânează și își renoiește chemarea lui Petru. Și spune, Petru, eu vreau să te fac pescar de oameni. Eu nu vreau să te mai întorci niciodată la ce ai fost. Și aici e marele schimb între Iisus și Petru. Petru îi dă Domnului, îi dă corabia, îi dă mintea lui, că nu înțelege de ce, nu? Nu înțelege de ce trebuie să facă asta, dar o face pentru că așa zice el. Îi dă trupul lui, Petru împinge corabia, nu împinge Domnul. Petru îi dă, dacă vreți, inima lui și merge și îngenunchează înaintea Domnului și se roagă și spune, pleacă de la mine că nu sunt vrednic, nu sunt bun să rămâi acasă, mă topesc în prezența ta, ești prea sfânt pentru mine, ești prea curat. Ești atât de frumos, de măreț și eu atât de stângaci și păcătos. Aceleași păcate le avem de ani, de zile, de zeci de ani, tot cu alea ne luptăm, tot cu alea. Îi dă și viitorul Petru Domnului și spune, de aici încolo nu mai vreau să fiu pescar, ci vreau să fiu pescar de oameni, mă duc după tine. Dar ce-i dă Domnul în schimb? Și aici e schimbul frumos, în care Domnul îi spune în felul următor, Petru, nu te teme, eu sunt cu tine. Nu te teme, nu te înspăimânta la ce urmează să faci. Pentru că eu te-am chemat. Eu îți port de grijă, eu voi fi cu tine în fiecare zi. Și un alt aspect pe care Domnul îi spune, de aici încolo, fiți foarte atenți. Și aici e frumusețea schimbului. Spune în felul următor, de aici încolo, de azi, e ziua de bornă în viața ta, de aici încolo trăiești altfel de viață. Frate, vedem noi când, vedem, nu, azi. Hotărârea trebuie să fie clară. Hotărârea trebuie să fie foarte clară. De aici încolo vei fi pescar de oameni. Și aici e marele schimb. Marele schimb pe care Domnul îl face cu noi și îl face cu Petru. Sau putem să ne trezim dimineața, să ne trezim dimineața, dacă, dragii mei, și fără oameni în jurul nostru, dar și fără pești în barcă. Și fără pești în barcă. Ironia subtilă pe care o vedem în text. E atunci când Petru a venit la mal și a dat seama că Iisus Hristos e înconjurat de oameni. Și el nici măcar pești nu avea. Mă rog ca Dumnezeu să ne ajute să fim oameni înțelepți. Să înțelegem că adevăratul succes e să-L cunoști pe El și puterea învierii Lui. Că de umplut bărci se ocupă El când trebuie să se ocupe. Că nu, datoria mea e să fiu pescar de oameni. Nu te întoarce, du-te pe mâna lui, ascultă-mă ce spun în seara asta. Nu te întoarce la ce e mai comod pentru tine. Nu te întoarce la ce știi foarte bine să faci, du-te pe mâna lui. Dacă Dumnezeu te-a chemat să faci ceva, fă lucrul acela. Pentru că te va folosi cum nu am mai folosit poate pe nimeni.
Dumnezeu n-are nevoie de noi, să știți. Dumnezeu alege să aibă nevoie de noi. Mare diferență. Dumnezeu alege să fie lucrători împreună, să fim lucrători împreună cu El. Dumnezeu alege asta. Și asta e cea mai mare cinste. Cea mai mare bucurie pe care ți-o poate face. E să mai vin odată într-o dimineață și să-ți dai seama că barca e goală fără El. Îți spun, Petre, lansă-le odată. Hai după mine. Hai să te fac pescar de oameni. Eu nu știu la ce, care sunt frământările dumneavoastră. Când vă simțiți nu doar cu barca goală, ci și cu inima goală și cu viața, suntem parcă din ce în ce mai goi. Dar cred că avem nevoie mai mult ca niciodată ca și creștini, ca și pocăiți. Avem nevoie de prezența Lui. Dragii mei, ne bazăm pe experiență, ne bazăm pe specialitatea noastră, specializarea noastră. Ar fi frumos și cu bun simț din partea noastră să ne bazăm pe El? Ar fi, așa-i? De bun simț ar fi să ne bazăm pe El, pe prezența Lui. Haideți să ne ridicăm la rugăciune în seara asta. Vreau să avem un moment de rugăciune în care fiecare dintre noi să ne rugăm în dreptul nostru. Pentru barca noastră, pentru starea noastră, pentru schimbul pe care Domnul îl face. În a-L cunoaște pe El mai mult, în a crede în El mai mult și a fi cu adevărat oameni de succes atunci când știi cine e El și cine ești tu. Că de bărci, de pești, sunt mult prea mici lucrurile acestea la ceea ce Dumnezeu ne-a chemat pe fiecare dintre noi. Sunt mult prea mici. Haideți să ne rugăm ca Dumnezeu să ne dea o săptămână specială. O săptămână în care chiar dacă va fi barca goală, dar să-L cunoaștem pe El. O săptămână în care să-L cunoaștem pe El cum nu L-am mai simțit poate niciodată. Să ne dorim asta. Să ne cutremurăm pentru asta. Să plângem pentru asta. Să ne dorim mai mult ca niciodată. Să ne dorim mai mult decât peștii. Să ne dorim pe Cel care este Domn peste minunile din viața noastră. Domnul minunilor. Roagă-te în seara asta. Și cere-i ajutor pentru săptămâna care urmează. Că ai nevoie de ajutorul Lui, ai nevoie de prezența Lui, cum am eu, fiecare dintre noi. Haideți să ne rugăm cu toții. Amin.
stau inima mea și tot ce am adus acum înaintea ta de dragul tău, Iisus. Tot ce eu visez, mândria mea ți-o dau, renunț la dreptul meu ca viața ta s-o. Mulțumim, Doamne, pentru că te-ai apropiat, Doamne, așa de frumos de noi, Doamne, peste toată ziua. Ne-ai atins inimile, Doamne. Și cred, Doamne, că ne-ai adus pe fiecare dintre noi, Doamne, într-o stare după voia Ta. Înțelegem, Doamne, că mai șanse, Doamne, pentru noi. Falimentari, plini de eșecuri, Doamne, căzuți. Dar iată, Doamne, că Tu ne-ai ridicat, Doamne, și în seara aceasta. Ne-ai orientat din nou, Doamne, ochii spre Tine și gândurile, Doamne, spre planurile Tale, Doamne. Ne-ai făcut din nou o chemare sfântă, Doamne, și ai revărsat peste noi, Doamne, din resursele Tale. Nu ne-ai lăsat, Dumnezeule, nici să mergem cu desaga goală acasă, Doamne, și ne-ai răspuns, Doamne, întrebărilor noastre. Mulțumim, Doamne. Mulțumim că ai așezat din plinătatea inimii Tale, Doamne, în inimile noastre, Doamne, ca să putem să fim ceea ce trebuie să fim, Doamne, peste toate săptămânile care le-ai așezat înainte. Mulțumim, Doamne. Mulțumim, Doamne, că ne vrei niște oameni biruitori. Mulțumim, Doamne, că ne vrei niște oameni care să mergem, Doamne, în calea Ta. Mulțumim, Doamne, pentru că ne vrei niște oameni care să nu ne bazăm pe lumea asta, ci să ne bazăm pe Tine, Doamne. Mulțumim, Doamne, pentru că ne-ai binecuvântat într-un mod plenar, Doamne, și astăzi. Și dacă urechile noastre au fost deschise și dacă inimile noastre au fost pregătite, Doamne, Tu ai așezat acolo, Doamne, din blândețea Ta. Mulțumim, Doamne. Mulțumim, Doamne, pentru că am căpătat încredere astăzi, că împreună cu Tine se poate. Se poate, Doamne. De aceea privim cu încredere la zilele care se așează înaintea noastră, Doamne. Știm că indiferent cum vor fi, Doamne, împreună cu Tine, Doamne, vom fi biruitori. De aceea, Doamne, leagă-ne tare de Tine, Doamne, și așa ne rugăm, Doamne, să ne legi prin lanțurile iubirii Tale, Doamne. Nu mai vrem să mergem prin mințile noastre, nu mai vrem să umblăm pe căile noastre, Doamne. Nu mai importăm pentru noi, Doamne, nimic altceva decât prezența Ta. Fii cu noi, Doamne, mergând spre casele noastre, Doamne, însoțește-ne Tu.
mergând mâine, Doamne, la serviciile noastre, fii cu noi, Doamne. Fii cu copiii noștri în călătoriile lor, Doamne. Fii cu cei dragi ai noștri, Doamne. Mulțumim, Doamne. Mulțumim pentru tot. Mulțumim, mulțumim, mulțumim. Și haideți să spunem și harul Domnului nostru, Iisus Hristos, și dragostea Tatălui din ceruri și părtășirea Sfântului Duh să fie și să rămână cu noi toți. Amin. Întoarceți-vă în stânga și în dreapta. Spuneți-vă ceva frumos. Spune celui de lângă tine: cu Iisus se poate. Vei fi un biruitor și săptămâna aceasta. Dumnezeu să reverse harul Lui peste voi.